Bine v-am regăsit! Două planete, Marte și Jupiter, parcurg sectoare favorabile. Totodată, Soarele schimbă capitolele de viață pe care le influențează, în bine sau în rău, în funcție de alegerile fiecărui om de acum sau din trecut. Care sunt sectoarele de viață influențate pozitiv sau negativ pentru fiecare semn zodiacal, urmăriți în minutele următoare. Berbec. Sunt posibile lucruri bune sau rele. Poți avea parte de ele în funcție de faptele tale dintr-un trecut îndepărtat. Fapte de care probabil nu-ți mai amintești cu exactitate. Astfel, poți avea bune relații cu partenerul de viață, cu membrii comunității din care faci parte. În schimb, poți avea mici necazuri și probleme de autoritate dacă te afli în străinătate. Taur. Câștigurile realizate în ultima perioadă duc la îmbunătățirea prestigiului și al rezultatelor pe care le obții în acțiunile din care îți câștigi existența. Tot la locul de muncă poți primi un ajutor sau poți să ieși cu bine dintr-o situație dificilă. Singurul lucru care te poate încurca indirect în activitatea ta profesională este reprezentat de o datorie financiară. Gemeni. Te bucuri de o înaltă apreciere din partea tuturor. Totul se datorează atitudinii tale în fața evenimentelor dificile cu care te-ai confruntat, al echilibrului și al autorității de care ai dat dovadă. În schimb, în cazul negativ, lumea din jurul tău nu va rămâne cu o părere prea bună despre tine din cauza problemelor de la locul de muncă sau a partenerului de viață. Rac. Poți avea avantaje în plan imobiliar, poți beneficia de o locuință mult mai confortabilă sau de condiții mult mai avantajoase, în special în cazul în care te afli departe de țara noastră. Totuși, implicarea ta într-un conflict de autoritate și finalul negativ al acestui diferend pot duce la o scădere a prestigiului și aprecierii de care te bucuri din partea cunoscuților. Leu. Ești favorizat în aprobarea unor documente de la locul tău de muncă, acte necesare pentru obținerea unui împrumut de care ai mare nevoie. Iar șansele de aprobare a creditului sunt foarte mari. În alt plan, dacă te afli într-o deplasare turistică în străinătate, poți rămâne cu o datorie financiară consistentă și dificil de achitat în viitor. Fecioară. Relația cu partenerul de viață va intra într-o etapă benefică, asta după majorarea veniturilor realizate prin muncă în ultima perioadă și datorită creșterii prestigiului și a respectului de care te bucuri din partea cunoscuților. În cazul negativ, relația de cuplu poate fi afectată de o datorie bănească pe care o aveți la o rudă mai apropiată. Balanță. Mai multe capitole de viață pot merge bine dacă te afli în străinătate. Totodată, indiferent unde te localizezi, ai o stare psihică și fizică bună care îți conferă o puternică rezistență în fața unor afecțiuni pe care le depășești aproape fără să-ți dai seama. Totuși, atenție la dialogul cu partenerul de viață. Nu trebuie să fii deloc dominant. Scorpion. Obținerea unei sume de bani și o conjunctură favorabilă care nu a depins de tine te ajută în capitolul distracției, pasiunilor și al plăcerilor. Astfel, o scurtă excursie sau ieșiri la spectacole sunt binevenite. Totuși, în cadrul acestor ieșiri ar fi bine să nu te lași prins într-o altercație sau să comiți o cât de mică contravenție. Vei plăti o sumă usturătoare. Săgetător. Rezultatele bune obținute recent în plan profesional și bunul mers al relației de cuplu te fac să te simți foarte bine acasă, unde ești iubit și apreciat de toți membrii familiei tale. Totuși, în momentele pe care le petreci acasă, nu trebuie să ai o atitudine autoritară. Iar dacă vrei să te distrezi, trebuie să ai grijă ca toată lumea să se simtă bine. Nu te gândi numai la tine. Capricorn. Poți primi vești bune sau rele. Cele bune privesc finalizarea unui diferend cu persoane fizice sau cu autorități ale statului, decizia fiind în favoarea ta. Altă veste bună poate fi legată de starea ta de sănătate. Poți afla un diagnostic corect. În schimb, poți primi o veste mai puțin bună legată de un membru mai în vârstă al familiei. Vărsător. Poți obține importante câștiguri financiare rezultate din activitatea ta profesională. Favorizate sunt domeniul sportului, arta, divertismentul și turismul. Posibilități de majorare a veniturilor apar dacă te afli la muncă în străinătate, indiferent de domeniul de activitate. În schimb, poți înregistra pierderi cauzate de erori în documentele financiar-contabile ale firmei unde activezi. Pești. O sumă de bani primită sub formă de ajutor de la o rudă apropiată te ajută să-ți regăsești echilibrul psihic și energetic. Poți avea în continuare dificultăți în obținerea unor câștiguri prin muncă, chiar dacă ai disponibilitate pentru a-ți găsi o slujbă. Nu vei reuși să-i convingi pe angajatorii tăi de bunele tale intenții și să-i faci să aibă o părere bună despre tine. Acestea sunt previziunile privind influența în bine sau în rău a Soarelui pentru următoarele 30 de zile. Vă mulțumesc pentru atenție, rămâneți în continuare împreună cu România TV. Eu sunt Adrian Bunea și mă puteți găsi pe pagina de socializare Adi Bun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui.
căci viitorul nu a fost hotărât dinainte.